Dintre atâția frați mai mari, unii morți, alții plugari, dintre atâția frați mai mici, prunci de treabă, scunzi, peltici, numai eu, răsat mai rău, dintre atâția prin ce har mă brodisem șui hoinar, era mult mai prost pe atunci. Când păresim da prin lungi cu pietrișul de alpine, ne părea la toți mai bine. Țânciuri sus, desculți, uzi, fetișcane cu splăvane înfășate în nuză velci, o porneau în turmă bleagă să culeagă ierburi noi, crăițe, melci. Era umed în bordei și o tuleam și eu cu ei. Tot așa odată iar la un sfânt prin făurar, ori la sfinții mucenici, la noastră de pitici odihnea pe creastă sus. Eu, voinic prea tare, nus. Rup din fugă, sub o clugă de alun pe o buturugă, odihni și eu curând, vezi? Atunci mi-a dat prin gând că tot stând și alegând jos în vraful de foiude, prin lăstar și vrejuri crude, s-ar putea să dau de el. Belcu, prost încetinel, din ungher adânc, un gând îmi șoptea că melcul blând din mormânt de foi pe aproape cheamă omul să-l descroape și porni la scotocit cu noroc, căci l-am găsit. Era tot o găldeață, ochi de boda cu albeață, între el și cei afar străjuia un zid de var. Ce să fac cu el așa, să-l arunc? Nu-mi venea. Vreau să văd cum se dezghioacă pui molatic din ghioac. Vreau să văd cu iar în vie somnoros din colivie și de-a lungul pe pământ m-aș izui cu acest descânt. Melc, melc, codobelc, chem vărgat și frecat, lasă noaptea din găoace, melc nătâng și fă-te încoace. Nu e bine să te ascunzi sub păreții grei și scunzi, printre vreascuri cerne soare, colți de iarbă pe răzoare au zvâcnit și muguri noi pun pe ramuri altoi. Hai, hai ieși din cornoasele cămeși. Scoate patru firișoare străvezii tremurătoare, scoate umede și mici patru fire de arnici și agață la feștile cefulite de zambile, ori la fir de mărgărint, în zăuatul tău argint, peste gardurile vii dinspre vii, ori de vrei și mai la vale pe tarlale, tipărește brâu de bale. După ce l-am descântat, l-am pus jos și am așteptat. Înserase mai de-a bine, crengi uscate peste mine, băzâind la vântul strâmb, îmi ziceau răstit din drâmb, năzdrăvana de pădure jumulită de secure, scurt furiș, înghițea din luminiș, din lemnoase văgăuni, căpcăuni, îi vedeam pieziși cum cască buze searbă de iască și întorși ochi buboși înnoptau sufrânți pe strițe de păroase de bărboase joimărițe. Și cum stam sub vânt și frig strâns cârlic, iscodind cu ochii treji mai de sus de brână drumul unde seara țese fumul multor mreși, de sub vreascuri văzui bine repezită înspre mine o gușată cu găteși. Că o îndărâș căta la cale, de pe șale, când la deal și când la vale curgeau betele târâș, iar din plosca ei de gușe de mătușe, un tăios, un aspru, hâși. Plâns prelung, cum scoate fiara, plâns dogit când un șarpe-i mușcă gheara, muget aspru și lărgit, de vuia din funduri seara, mi-a fost frică și-am fugit. Încă bine n-ajunsesem, că porni duium să fie o viforniță târzie pe păresim. Vântul rastră ne îngâlceava albă pleavă și cădeau și mărunței bob de mei, ningea bine cu temei. Viu îmi adusei aminte ce auzisem mai înainte, de o noapte între toate urgisită, când pe coate guri spurcate suflă vânt să dărâme din pământ, când pe un sloi, rupând din pită, baba dochea învălită în obsărici stă covric, stă înghite și sughite și se vaicără de frig. E noaptea aceea, poate.